Bună ziua, ce faceți? Iar pe stradă, iar pe stradă. Un aranjament, da? De toamnă. Cum este? Superb. Deci, uitați aici, Picasso. Uitați, eucalipt. Uite ce fel este. Deci nu ai cum. Ce zic, să primești așa. Poftim, am venit să vă ofer acest aranjament personalizat. Vă rog, nu fugiți, că vin. Eu vin. Sunt pretutindeni. Ia uitați. Suntem. Cum este, Alex? Culori? Au. Și sus. Și jos. Sală. Da? Întreținere. Superb. La mulți ani și din partea noastră. Mulțumim pentru comenzi, pentru încredere, pentru că ne sprijiniți și ne stimulați. Vă pupăm și vă iubim.